Președintele Senatului Nicolae Ciucă și-a lansat ascartea în cadrul unei emisiuni culinare. În timp ce gătea cot la cot cu Mircea Dinescu preparate tradiționale specifice Olteniei, liderul PNL a vorbit despre volumul pe care l-a scris, despre cariera sa militară, dar și despre viața personală. Fără ulei. Pe malul Dunării nu găsim ulei, domnul Dinescu. E adevărat, da. Și mămăliga mai vârtoasă, mustul ăla care se lasă acolo în partea de jos, de la burta peștelui, este colosal. Nu există. Rămâne în interiorul peștelui. E colosal. Nu există așa ceva. Liderul PNL Nicolae Ciucă și-a prezentat cartea în slujba țării la cetate alături de Mircea Dinescu. Cei doi au gătit mâncăruri tradiționale din Oltenia și au ascultat muzică lăutărească. Liderul PNL a făcut și o mărturisire din viața sa personală. Mai exact, Nicolae Ciucă a vorbit despre momentul în care a fost anunțat că pe prima sa nepoată o va chema Anastasia Maria, numele străbunicii sale. Pe străbunica pe care am admirat-o, așa cum ați remarcat și dumneavoastră, o chema Anastasia. Și când a fost aproape să vină pe lume prima nepoată, vorbeam cu soția că n-aveam curaj să le zic la copii. Au venit într-o după-amiază la noi și zice, am găsit numele la fată. Și zic, care-i mă, tată? Da, aveați oarecare emoții. Nu, da, mă, fi, da, nu. Era alegerea lor, nu. Când a zis Anastasia și Maria, am plâns. Mi-au dat lacrimile. Nicolae Ciucă a vorbit și despre misiunile din străinătate. Sunt generația din armată care... am tânjit, știi ce aia tânji? Adică ne-am dorit atât de mult să intrăm în NATO, pentru că reușisem și noi să deschidem ochii spre cei care aveau echipamente. Toate chestiunile care țin de misiuni trebuie privite prin faptul că armata română n-a făcut altceva decât să dea dovadă că cu o tehnică precară, cu dotare neadecvată, și am deplinit misiunile și am fost apreciați. Președintele PNL Nicolae Ciucă a afirmat, referindu-se la misiunile pe care le-a condus ca ofițer pe teatrele de operațiuni din Irak și Afganistan, că el și militarii din subordinea s-au făcut ce se cuvenea să facă. Nu suntem niciunul eroi, nici n-am făcut lucruri care... Am făcut ceea ce ni se cuvenea să facem, mai era datoria noastră, și că s-au prezentat faptele de așa manieră a fost pentru că pentru prima dată după al doilea război mondial, România, armata română, a tras cu muniție reală în afara teritoriului național. Noi nu suntem, n-am fost o țară expansionistă. I-am rugat să lase armata română în pace. Au ceva cu mine, eu pot să primesc. Deci să dea în mine. N-am nici cea mai mică problemă. Dar nu armată și nu militar și nu ce a făcut armata. Să ne înțelegem o chestiune.